Salutare tuturor, eu sunt Ada, iar azi am să fac review-ul pachetului de cărți, Cartea Moody. În curând o să-mi iau și un pachet de cărți Bicycle, dar până atunci, cred că e bun și acesta. Ok. A costat 10 lei, l-am luat din Carrefour. Și 9 lei 99, mă rog. Și e de Joker și de poker. Joker. Are reguli, scrie pe pachet că are regulile de poker incluse în pachet. Ok. Bun. Designul cutiei este destul de drăguț, acest albastru, frumos. Bun. Acum să deschidem. Așa arată pachetul, are un mic sigiliu, deci n-a mai fost desfăcut înainte. O să trag foarte frumos de aici, ca să deschid pachetul. Ok. Foarte frumos, se deschide și ușor. Îmi place. Foarte frumos s-a deschis. Ok. Bun, aici avem regulile de poker în multe limbi. Mă întreb, are și în română, dar nu prea cred. Deci are în cam toate limbile, dar da, în română nu are. Nu, dar în engleză și franceză. E destul, dar dacă era frumos să aibă și în română. Cărțile arată așa. Sunt cărți normale. Aici are un ghid de poker în care scrie for of a kind, tot felul de chestii de poker. Cum se numesc? Când ai cărți așa, cum se numesc. Mă rog. Aici avem un Joker, alt Joker. Cărțile sunt făcute în Belgia, după cum scrie pe acest Joker. Și avem cărțile. După cum pot să observ, ele sunt așezate pe culori. Adică începem cu inimă neagră, sunt toate cărțile de inimă neagră, apoi inimă romb, apoi treflă și apoi inimă roșie. E destul de frumos pachetul, spatele arată destul de bine. Alunecă destul de bine. Pentru un pachet așa ieftin nu o să fie chiar așa de bun, dar cred că o să mă țină ceva timp. Asta a fost tot pentru astăzi, nu uitați să dați rate, subscribe și coment. Bye bye!